pentru mine provocarea este este o amestecătură de adrenalină cu emoție, o oportunitate pentru creativitate, deci un lucru bun, cum aș zice eu, atunci când ai cu adevărat o provocare, îți crește pulsul și simți că trăiești. Și de aceea are o dimensiune pozitivă. Eu am tendința în momentele dificile să mă duc foarte mult în conceptual. Întotdeauna când sunt pusă la încercare, respectiv, eu știu, am poate surprize neplăcute, se întâmplă lucruri, încerc să le regăsesc și să le leg de un scenariu, deci să le conceptualizez, văd ce date am, ce soluții sunt, dar deconectându-le de propriile mele temeri, cumva fie că pot să le rezolv sau pot să accept o soluție din exterior, mă sprijin și să mă ajut de ceilalți. Am mai spus-o și chiar așa o simt. Vivre a fost un proiect dorit, așteptat, planificat, poate nu neapărat visat, dar prevăzut așa, îl căutam de mult timp și eu și cei din jurul meu, îmi trebuia foarte mult. Și tocmai de aceea, probabil încercările, dificultățile, le-am privit ca pe, nici măcar ca pe obstacole, ca parte din pachet. Practic acum împlinim 8 ani, dacă ar fi să comparăm cu o ființă umană, la 8 ani deja este independentă. Vivere de mult nu mai este prelungirea mea sau a unui acționar sau a unui manager, are propriile idei, identitate. Revenind la metafora cu copiii și cu creșterea, bineînțeles că și în crearea și creșterea lui Vivre au fost nopți nedormite, momente în care părea bolnav și nu știam ce să-i facem, momente în care plângea, adică erau probleme, plângeau clienții noștri sau, eu știu, poate furnizorii noștri, partenerii noștri, și am deschis cărți, am întrebat în stânga, în dreapta, cum să facem să creștem sau să facem lucrurile mai bine. Dar ca orice proiect care are viața lui, ne-am depărtat de nopțile nedormite, de plânsete, de frustrări și ne bucurăm de realizări. Proiectul a avut succes, s-a născut sub o stea norocoasă. De exemplu, e ca și cum un copil ar vorbi în 9 limbi străine. Pentru că noi suntem prezenți și vorbim cu clienți din 9 țări diferite. Dacă ar fi să facem chiar comparația, un copil la 8 ani să vorbească în română, în bulgară, în ungurește, în croată, în sârbă, în slovacă, polonă, în greacă, este un lucru incredibil. Am creat echipe localizate, avem acolo suport, curierii noștri, agențiile de PR, adică pentru noi, pentru că am investit, nu e neapărat un lucru natural și normal, ci este un rezultat pe care trebuia să-l obținem. Dar dacă îl întâlnești prima oară pe Vivre și zici, wow, vorbește în 9 limbi străine, vinde la distanță, este un exportator net, poate părea un copil minune. În general, în creștere, strategia cea mai bună pentru părinți, iar eu sunt, din punctul ăsta de vedere, un fel de părinte și cel mai mare suporter al lui Vivre, sper eu, este de a avea fermitate și de a avea un cadru foarte clar. Și noi, unii de la alții, avem nevoie de mesaje concrete, clare, de consistență, îngrijorarea din atmosferă, pe care probabil că o simțim cu toții, referitor la faptul că nu știm cum va fi economia după, nu știm dacă consumatorul nostru va avea nevoi noi în acest context de criză sanitară prelungită. Din fericire, nu am căzut într-o baltă, într-o mlaștină, total nepregătiți. Eram deja îmbrăcați într-un costum de baie, știam să notăm foarte bine, făcusem exerciții multe. Din punct de vedere
chiar și al muncii, chiar și al experienței consumatorului. Ceea ce se întâmplă acum nu este fundamental diferit de ce se întâmpla acum 2 luni de zile. Deci avem o consistență și un fir roșu. E adevărat, sunt nuanțe ale acelui roșu, respectiv că avem modificări de program, avem distanța aceasta, unii lucrează de la țară, dintr-o casă, alții lucrează dintr-un apartament, cu siguranță ședințele, semnările, rutinele noastre au fost schimbate semnificativ. Dar asta, repet, trebuie să o vedem în contextul marilor schimbări. Momentele astea aproape că nici nu puteam să le cerem, sunt atât de pozitive pentru noi dintr-un anumit punct de vedere. Au dat mai încet zgomotul, ne-au permis să fim aproape de clienți, ne-au permis unora dintre noi poate să ne mai așezăm puțin, să stăm și să ne folosim orele pe care le investeam în trafic prin oraș, în, nu știu, mers la evenimente, în distrageri de atenție, să le folosim să ne aplecăm puțin asupra noastră, asupra proiectelor. Vivre nu s-a născut pentru bani, nu s-a născut cu un scop imediat, ușor de atins. S-a născut așa cum se naște orice organism viu, cu un viitor deschis. Și tocmai de asta am putut să ne transformăm atât de mult. Tocmai de asta am putut să acomodăm, cum se zice, personalități diferite. Cred că cel mai bun lucru pentru Vivre a fost, după cum am zis, că s-a născut fără un scop mercantil precis. Faptul că a putut și brandul și aspirația noastră a fondatorilor să evolueze. Și dacă ar fi să fie ceva ce îl diferențiază poate față de alte companii și alte firme, este că are norocul ca oamenii de la început să fie încă alături, ca pe lângă viitor să aibă și trecut. Am un interes real pentru categorii diferite de oameni. E una din bucuriile mele din totdeauna și sper pentru mult timp să fiu lângă oameni, să-i studiez, să-i înțeleg, să-i categorisesc în mintea mea. În schimb, dacă este să vorbim despre echipa cum arată ea acum, mă bucur să văd în jur și sunt foarte recunoscătoare să văd oameni, cred foarte mult în diversitate. Deci oameni diferiți ca și profil, uniți însă de valori, adică nu de aceleași valori neapărat, sunt și valori comune, de exemplu, faptul că tragem noi de noi, muncim, faptul că suntem curioși și învățăm, valoarea învățării, learning-ul, faptul că curiozitatea asta a noastră nu este neapărat, adică avem și proiecte fiecare personale, dar mulți suntem curioși și ne place să folosim tehnologie și inovație. Cea de-a doua valoare, Vivre. Curiozitatea și inovația o folosim într-un cadru în care creăm valoare pentru clienți. Iar ultima valoare care oricum poate aia e cea mai apropiată de mine, empatia. Empatia pentru mine înseamnă că te pui în locul celuilalt, că accepti și valorile lui. De asta am spus că nu sunt aceleași valori. Ne unesc unele valori, dar avem cumva o coloană vertebrală și niște planuri, avem ceea ce uneori se numește personalitate. Deci mă bucur foarte mult să văd în jurul meu oameni cu personalitate, oameni care învață și sunt dispuși să învețe, pentru că atât în jobul lor și în proiectele lor personale sunt foarte multe lucruri de învățat, oameni care au putut și funcționează și vor să funcționeze din ce în ce mai mult cu aceste concepte, date, tehnologii, sisteme. Deci cam astea ar fi coordonatele echipei. Diversitatea și de gen, și de educație, și de vechime în Vivre este unul din secretele noastre și îmi doresc foarte mult să o menținem.
Cred că suntem și în cifre și în rezultate în Liga Superioară. Sunt foarte mândră că de ceva ani, pe lângă extinderea teritorială, reușim să ne îndeplinim rezultatele în vânzări. Sunt foarte mândră că avem clienți care de ani de zile achiziționează de la noi. Suntem într-un moment în care am învățat ce să nu mai facem. Ne-am așezat foarte bine pe categorie, ne simțim foarte bine în categoria aceasta de lucruri frumoase legate de casă. Am început proiectul ăsta, după cum am zis, cu energie, cu drag, dorindu-mi-l. Trebuie să recunosc că sunt încă cu aceeași emoție în inimă, pentru că nu știu ce urmează mâine. Am multe dorințe și speranțe că va fi mai bine, că vom face lucrurile mai bine. Cam asta este filozofia mea. Vivre. Home, lovely home.